Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Ieri am oprit unde lucruri începeau cel puțin în mintea mea, începeau să se încingă. Domnul să te binecuvinteze, fratele meu, și să te binecuvinteze, sora mea. Te-ai gândit vreodată că Dumnezeu nu comunică cu toți la fel? Te-ai gândit vreodată că stilul tău de viață, chiar convingerile tale despre Dumnezeu, care sunt într-un fel sau altul, te pot califica sau discalifica, virgulă, că Dumnezeu să comunică cu tine într-un fel. Ai. Ok. Hai să mă întorc la număr. Număr 12. Și citesc din nou. Versetul 6. Și a zis: ascultați bine ce vă spun. Când va fi printre voi un proroc, adică un om al lui Dumnezeu, un purtător de cuvânt al lui Dumnezeu, un om cu care Dumnezeu stă de vorbă, un om cu care Dumnezeu comunică, zice așa: eu, Domnul, mă voi descoperi lui într-o vedenie sau îi voi vorbi într-un vis. Deci mă voi descoperi într-o vedenie, îi voi vorbi într-un vis. Dar este un lucru legat de vedenie sau vis care menționează mai departe. Zice așa: nu tot așa este cu robul meu, Moise, el este credincios în toate casele. Cu alte cuvinte le spune, când e vorba de Moise, eu nu vorbesc cu el așa, cum vorbesc cu ceilalți proroci. Zice așa: eu îi vorbesc gură către gură, mă descoper lui, nu prin lucru greu de înțeles. Cu alte cuvinte, la ceilalți va veni în vedenie, va veni în vise, dar va veni cu lucru greu de înțeles. Ai. Nu eu spun asta, dar uite-te la Scriptură. Dumnezeu zice, o să vin, dar zice la Moise, nu vin, nu comunic cu enigme, nu comunic cu imagini care necesită să le traduci, să le înțelegi. De aceea avem în Scriptura întâmplarea unde un faraon, un împărat are un vis, dar nu înțelege ce înseamnă visul. Deși Dumnezeu i-a vorbit, deși Dumnezeu i-a făcut cunoscut. Cum de exemplu Iosif spune la faraon, ambele vis sunt același lucru, Dumnezeu ți-a făcut cunoscut ce se va întâmpla. 7 ani de secete și apoi 7 ani de belșug și apoi 7 ani de foamete. Dar trebuia cineva să traducă, să dea însemnătate la vis. Deși Dumnezeu se descoperise, deși Dumnezeu vorbise. Da? Sau chiar în zilele lui Daniel cu chipul de aur. Dumnezeu a vorbit. Dar cu ceva greu de înțeles. Așa greu de înțeles că toți înțeleg Babilonului, cu excepția lui Daniel, n-au reușit să vină să spună visul și talmacirea lui. Dar Dumnezeu apoi zice, nu tot așa este cu Moise. El este credincios în toate casele. Zice, la el comunic diferit. Ai. Aș vrea să înțelegi un lucru. Dumnezeu cu tine comunică diferit. Ai. De aceea, cineva poate să-mi zică, azi Dumnezeu nu mai da vedere. Zic, nu. Dar s-ar putea să ai dreptate pentru tine. Acolo unde ești, într-adevăr, la tine, până nu vei schimba anumite mod de a gândi, până nu vei schimba anumite atitudini, asta va fi adevărul pentru tine toată viața ta. Nu vei ști ce înseamnă o vedenie. Dar pe alții, Dumnezeu n-a vorbit și prin vedenie, n-a vorbit și prin vis. Ai. Dumnezeu comunică diferit. În funcție de unde ești, în funcție de starea ta, în funcție de relația ta cu El. De aceea, uneori,
cadem în această capcană. Auzim o mărturie a cuiva, a cerut Dumnezeu la răspuns, i-a dat călăuzire și noi ne rugăm, ne așteptăm că vom primi răspuns la fel, ne trezim că Dumnezeu nu comunică așa cu noi. Ceea ce nu am înțeles este că Dumnezeu comunică cu noi diferit, în funcție de unde ne aflăm. Cu Moise nu este tot așa. El este credincios în toate casele, mă vorbesc de poziția lui înaintea lui Dumnezeu. Deci Dumnezeu, când se uită la tine, se uită mai întâi la poziția ta înaintea lui. Și în funcție de acea poziție, anumite căi de comunicare sunt valabile sau nu. Ai. Asta explică. Deși vrea să ne vorbească, deși ne vorbește, uneori nu prindem. Pentru că canalul care noi ne așteptăm, starea unde suntem nu ne permite să primim din acel canal. Și atunci Dumnezeu trece prin canalul care deocamdată e disponibil pentru starea unde suntem, pentru locul unde suntem. Deci, e foarte important să căutăm să fim credincioși lui Dumnezeu. Să căutăm să fim plăcut lui Dumnezeu. Nu putem să trăim viața noastră cum vrem. Nu putem să neglijăm rugăciune, să neglijăm cuvânt. Și când apare o problemă, Doamne descoperă, Doamne vorbește, Doamne călăuzește-mă. Pe poziția ta nu a activat încă anumite căi de comunicare. Și unele răspuns n-au cum să vină cu orice cai de comunicare. Ai, ok. Nu știu dacă am timp să vorbesc despre asta. Înțelegi, dacă sunt diverse cai de comunicare, fiecare cale de comunicare are potențialul ei sau limitările ei. Da? Deci sunt anumite lucruri, uite, de exemplu, dacă mă întorc la Daniel, Biblia zice, răspunsul i-a fost dat cum? Într-o vedenie de noapte. Ok. Hai să spun un mod de exemplu care Dumnezeu poate comunica cu noi. Vrei, de exemplu, să ai o tărere, dar te strânge inima ta. Pierzi liniștea. Nu ai pace. Și Dumnezeu care îți comunică, nu e momentul sau nu e decizia. Tu poți ignora acel semn. Dar și asta este un semn prin care Dumnezeu poate comunica, da? Brusc ți-ai pierdut pacea. Și îți dai seama, ok, o tare care vreau să... De ce am pierdut pacea? Și încep să cercetezi și îți dai seama, ok, Dumnezeu îți spune, nu e momentul să faci asta. Sau chiar nu e ceva care trebuie să faci. Este un mod de a comunica, da? Dar acest, de exemplu, mod de a comunica, nu a, de exemplu, dacă problema ta este ceva de genul, Doamne, trebuie să semnezi acest contract, Doamne, trebuie să... Dacă este, problema ta este ceva, întrebarea ta, hai să zic mai frumos, dacă întrebarea ta este ceva care răspunsul este da sau nu, da, poți primi răspunsul prin această cale. În sensul că dacă ai pace este da, dacă îți pierzi pace este nu, da? Dar această cale de comunicare, deși validă, de exemplu, cum era în Vechiul Testament, Urim sau Tumim, unde o piatră însemna da, altă însemna nu. Dar trebuia să fie o întrebare care răspunsul este da sau nu. Dar, deși este o cale de comunicare care chiar există în Scriptură, care Dumnezeu poate folosi, care Dumnezeu a folosit-o, dar gândește-te acum, provocarea ta nu este ceva care răspunsul este da sau nu. Dacă provocarea ta e ceva, cum a fost provocarea lui Daniel, spuneți visul și talmacire. Acel mod de comunicare, de exemplu cum ar fi Urim sau Tumim, n-au cum să te ajute când problema ta e așa ceva. Ai. Pentru că problema ta necesită mai mult decât un da sau nu.
De aceea răspunsul i-a fost dat lui Daniel. Într-o vedenie. De ce? Pentru că el deja trebuia să vadă visul. Trebuia să vadă exact ce a văzut împăratul. Și acest lucru, Urim sau Tumim, sau convingerea din inimă, pace sau nu, n-are cum să-ți arate așa ceva. Încerc să ajut pe unii dintre voi. Când tu aștepți un anumit răspuns, dar canalul propice pentru răspuns respectiv nu este activat în viața ta, problema o să aștept mult. Pentru că nu ai cum să primești răspuns. Canalul pentru acel răspuns nu este activat în viața ta. Biblia zice Dumnezeu a răspuns într-un vis de noapte. Dar Biblia zice că Dumnezeu a răspuns lui Daniel într-un vis de noapte. Daniel era deja un expert în ceea ce înseamnă vis. De-aia i s-a dat lui. Deși nu doar el s-a rugat. Dar i s-a dat cel care era mai expert în domeniu. Cel care era mai pregătit în domeniul viselor și ai vedenilor. Canalul era deschis. A văzut visul și a primit și talmacire. Dar un Urim sau Tumim sau un mod de comunicare pentru da sau nu este propice când ai o astfel de provocare. Deci nu numai că Dumnezeu comunică cu noi diferit, în funcție de unde stăm vis-a-vis de El, dar și modurile de comunicare nu au același potențial. Când înțelegi tocmai ce ți-am zis, îți dai seama că nu este tocmai totdeauna simplu să primim răspunsuri, mai ales când căile de comunicare cele mai înalte ne-am bătut joc de ele. Ok, mă opresc aici. Cine are urechi de auzit să audă. Dumnezeu să te binecuvinteze.